Oho, ce faceți, măi? Ne jucăm Minecraft azi. Adică Minecraft pe launcher, că eu nu sunt prost să dau. Adică sunt sărac să nu dau 20 de lei sau cât era. Deci, da, pe launcher jucăm. Ce are, mă? Cred că o să încep o serie de Let's Play. Da, așa, o serie de Let's Play normală. Nu știu, dacă e, poate fac și multiplayer, poate fac și server. Ar fi foarte tare. Dar mai vedem. Depinde de ce feedback o să aibă video ăsta. De parcă orice video pe care îl fac eu ar avea feedback. Literally îmi văd 3 oameni toate videourile. Deci online. Asta e nou. Ia stai, cum fac și eu? Mamă, ce ori face calculatorul meu. Bă, mai ușor. Așa. Cum se cheme? Nu știu. Luca Stan. Bă, mai ușor. Bă, hai să jucăm pe single biome, știi? Ba nu. Default. Sau nu, amplified. Jucăm pe lume amplified. Niciodată n-am știut ce înseamnă chestia asta de la încărcare, gen. Nu știu, gen, asta e deșertul, gen, din mijloc. Și aia e ceva, gen. Mamă. O nebunie. Ia și eu de astea așa. Vreau să fac o grămadă de ferne. Vreau să automatizez tot, gen. Nu mai vreau să am nici nevoie să minez. Îmi fac, dacă ai cum, să-mi fac farm de diamante. Este Minecraft Forest. Și acum bă, Minecraft River. Aici aș putea să fac și o fermă de, dă-te, mă, o fermă de squid, că dacă e gen să o usuc cu spongiuri și să fac fermă de squid. Pentru că dacă acolo mai nu știu cum să arăt, o scrie acolo biome Minecraft Forest. Și dacă e acolo biome river și poate să fie și uscat și tot river o să rămână. Și acolo o să se spawneze squiduri și tu poți să le farmezi. Hai să facem un crafting table și niște stick-uri. Nu știu sigur dacă vreau să-mi fac casa aici. Ne mai plimbăm și vedem. Facem un pickaxe rapid. Mamă, dar e super gen. Eu nu m-am mai jucat Minecraft de mult timp. Mă jucam când eram mai mic, o grămadă. Eram toată ziua numai la Minecraft. Deci numai de Minecraft vorbeam. Și acum gen îmi da așa un pic de nostalgie când mă jucam Minecraft. Unul dintre cele mai bune jocuri ever făcute. Da, m-am gândit să fac și un episod de Dying Light. Dar nu știu, scrieți voi, cele două persoane care vă uitați la videourile mele. Scrieți în comentarii cu ce jocuri să mai fac. Că eu am o grămadă, gen, care îmi plac foarte mult. Vreau să fac și cu niște jocuri pe care voi s-ar putea să nu le știți, gen, sunt niște jocuri pe care nici eu nu știu de unde le-am scos. Deci am niște jocuri super, gen așa, underground, cum să zic, care sunt foarte tari și ar trebui să primească mult mai multă atenție decât au. Care oricum nu e multă, dar
trebuie să vi le arăt și pe alea. Dă-te, mă! Îmi fac... Nu, hai să mergem să ne plimbăm un pic și după aia vedem unde îmi fac eu casa și toate astea. Nu cred că a fost cea mai bună idee să facem amplified. Adică uite cum arată toate astea. Nu cred că am unde să-mi fac casa. Asta ar fi cel mai bun, unul dintre cele mai bune locuri unde aș putea să-mi fac casa. Cred. Nu cred că există unul mai bun. Dar totuși, hai să vedem. Dacă găsesc un sat, ar fi perfect. Ar fi fost tare acum să trec fix pe lângă, gen, să ajung sus pe câmp și să văd fix un sat aici, dar aia e. Bă, ce skin aveam eu? Habar n-am. Hopa! Așa. Da, uite aici. Uite, chiar aici ar fi un loc foarte bun și frumos să fac. Așa. Oh. Da, aici mi-o fac. Sau, hai să mai... Ba nu, aici. E perfect. Vreau să încep să fac o casă, să nu fie nici... Cum făceai gardul? Să nu fie nici prea grea de făcut, dar nici prea ușoară. Așa, ceva simplistic. Oh, gata, mi-a venit o idee. Gata. Una dintre cele mai bune case o să fac, credeți-mă, o să iasă perfect. E bine? Așa, da, e bine. Da, o să iasă tare rău. Trebuie să mai iau lemn. Hai să începem și să minăm un pic, dacă tot avem o peșteră lângă. Dar stai, că trebuie să mă duc să iau lemn, stai. What? Mă rog. Bă, dar eu n-am văzut până acum o creatură. Adică în afară de zombiul ăla de l-am omorât, o oaie, o ceva, nimic. Cred că o să trebuie să mă apuc să plantez, pentru că altfel nu pare să găsesc ceva de mâncare. Hai. Hai. Apucați-vă de treabă, voi. Voi cine? Nu știu ce zic. Așa, gata. Îmi fac un hoe. Nu cred că ar fi cea mai bună idee aici. Aici. Că aici nici n-ai de ce să treci. Da, așa, aici e perfect. Și acolo o să-mi plantez astea, sugarcane-urile. Mamă, dar ce urât sunt, ce urât este așa doar. Gata. Și acum și astea. Foarte frumos. Am început bine, dar eu zic că am început chiar foarte bine. Doar că deci nu mai pot să alerg. Aia e. Și nici nu o să mai alerg pentru mai multă vreme, că bă, dar niciun animal.
Niciunul. Poate pe Amplified nu sunt, nu știu. Nu prea am jucat pe Amplified. Acum, cred că de 2 ori în viața mea am jucat pe Amplified. Și când mă jucam o grămadă. Pentru că aveam un calculator Videl care nu... care nici... Opa, unde ești? Care nici măcar... nu juca bine nu jucai Minecraft bine pe el. Ia-te câinele. Păcat că nu pot să-i fac nimic, că n-am oase. Ia. Ceva bun pe aici? Unde ești, mă? Oh, asta e satisfying, e super satisfying, stai. Mereu mi-a plăcut să fac asta. Așa. Da, nu prea sunt chestii interesante pe aici. Dar de unde se aude, mă, zombiul ăla? Mamă, deja deci se lăguiește. Deci îmi pare rău pentru calitatea de la... Ia uite un porc! Pentru calitatea de la videourile astea. E gen super proastă, dar o să îmbunătățesc, gen. Adică sau nu știu sigur. Știu că înainte mergea mult mai bine, dar cred că OBS, gen cu ce înregistrez eu, la început îți merge bine și după aia te pune să... nu știu, habar n-am. Dar o să încerc să fac calitatea mai bună, să se vadă mai bine, că și eu când mă uit la videourile astea zic, bă, e calitatea proastă rău, adică sunt ok de uitat, dar, mă rog, nu sunt ok de uitat, dar calitatea face și mai rău și mai ne-ok de uitat. Îmi pare rău că ți-am omorât familia, dar... știi tu. Cred că ar trebui să mă întorc acasă, să-mi fac și eu mâncarea. Și bă, eu m-am dus după lemn și am luat numai 4 lemn. Aia e. Vreau să fac un imperiu, vreau să fac un imperiu. Cine știe, știe. În Minecraft. Și să fie aici gen un dita mai castel sau un dita mai bloc. Ar fi foarte tare. Eu cred că deja a crescut deja au crescut plantele astea. Hai să-mi termin și eu casa, dacă tot am început-o. Adică probabil nu o să o termin, dar măcar să o încep și eu așa. Și să iau și eu niște oase de la scheleți. Să dau la lupul ăla. Bă, fix 2? Nu. Aia e. Îmi fac un furnace. La Carrefour aici. Să mi se facă. Și mă duc să mai plantez niște... deja încep să se spawneze. Ar fi trebuit să-mi fac și eu un pat în ceva, dar nu mai apuc. Aia e. Acum... eu te că am scăpat. Câinele mai e... s-ar putea să reușesc. Dacă iau oase... dar nu... mie mi se n-ajucă zombiul ăla la mine. Scheleți! Bă, nu știu dacă e de ajuns de departe microfonul, că se aude super prost, gen dacă e aproape, că se aude cum suflu eu în el. Uite și scheletele. Ieși, mă! Tu te drecu. Ia. 2 scheleți. Stai.
Bă! Mie să nu mă vadă. Stai, cred că-s deja destui schelezi aici. E bine, hai, trage, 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 trage. Trage! Trage! Haha, ce prost. Bă, unde te duci, mă? Nu fugi tu nicăieri, bă. Nu, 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 nu. Bă, nu cred. Nu, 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 nu. Cât pe aici, frate. Mamă, mai am un pic și mor. Așa rapid a trecut ziua. Ok, acum încep. Stai. Te pusesem mai multe. Așa. Hai să mai iau câteva semințe. Așa. E bine cum am pus? Da, e bine. Mamă, o să iasă perfect, bă, o să iasă perfect, vă zic. Mai pun niște... Bă, da, cât de rapid crește iarba asta. Mai pun niște de-astea aici. Să fac bone meal sau să mă duc la lupul ăla, dacă mai e acolo. Da, hai să vedem. Mai e. Una. Două. Nu. Bă, nu. A, iată și unde ăla. Urăsc. Bă, să-mi... Morții tăi de creeper. E bine. Uite, 2 scheleți. 3 scheleți. Ok. Merge și așa. Un păianjen. Te rog, eu nu te strica. Fix. Ok, dacă reușesc să fac când ajungi de rapid înainte să ajungă zombiul ăla. Sunt Messi. Sui! Aia a fost. Aia a fost, tată. Mai plantăm ceva așa. Bă, și eu ce mănânc acum? Aștept și eu un pește. Stai, am uitat. Puteam să mă duc să îmi fac bone meal. Bă, dar n-a vrut ăsta. A vrut mai multe oase, mă. Bă, nu vreau. Să vedem dacă... Bă, are trident. Aruncă cu trident în mine. Bă, fă-te zi, te rog eu mult. Bă, dar nu trecuse așa de tare. Bă, mai zi mult. Nu trecuse așa rapid, parcă seara, ziua. Așa încet, scuze. Ia mă duc acolo, că acolo e mai mult teren de...
Ce chill! Bă! Două oi, te rog, ajungi. Hai bă, hai că poți. Oh, scheletele drecu. E bine? A doua. Și încă una, vă rog. Una. Mersi. No. Stai. Îmi fac un crafting table. Îmi fac un furnal. Îmi pun tână cu... Nu te cred. Nici nu mai ții minte. Nici nu mai ții minte unde mă dusesem. Cred că pe aici, nu mai ții minte. Sigur. Da. Ba nu. Ba da. Ba nu. O luasem... Așa, da, da, gata, mi-am amintit. O luasem așa. Și urcasem pe ăsta și am zis... Așa o luasem? Da, așa o luasem. Așa, da, e bine. Când eram mic, mereu uitam unde mi-e baza, mie mi-era frică să mor, mă dădeam pe creativ. Toate alea. Gen, când erau zombii lângă mine, nici măcar nu trebuia să mă atingă, gen. Eu mă dădeam direct pe creativ, nu mă interesa. Așa, uite casa. Pusesem ceva la furnal. Măcar a desenat aia. Bă, e doar așa? În aeria? Nu știu ce a fost aia. Doar te rog să mai fie oaia aia acolo, că să-mi fac și eu un pat. Așa, toate itemele sunt bune, sunt ok. Cred, unde mi-e cabelul? M-a scăpat. Mi-a scăpat sau unde e? 4 cabel. Aia e. Mai bine Nu te uita la mine, nu te uita la mine. Bă, nu vreau să mă uit la tine. Dar nu ți-am făcut nimic. Uite, nu mă uit la tine. Da, nu știu, eu cred că închei. Da, închei episodul acum, până acum. Ajung acasă și închei. Cam atât a fost. Până ajung acasă. Da. Adică sunt sigur că o să mai fac din seria asta. Că e o serie destul de tare, nu știu. Mâine s-ar putea să mai scot un video. Și probabil după aia o să mă plictisez de seria asta și nu o să mai fac niciun video. Deci nu vă așteptați la prea multe, deși eu zic acum că o să mai
mai fie, s-ar putea să mai fie una, două și gata. Deci v-am lăsat, dați subscribe ca să fac bani. Pa!